Alegerea unor obiecte frumoase pentru casă, a unor decoruri cu personalitate pentru birou sau o idee rafinată de cadou sunt acțiuni uneori generatoare de stres și mare cheltuială, mai ales dacă ești pretențios și înțelegi diferența dintre produsul ieftin de serie mare și cel scump cu semnătură. Apăsarea unei taste te poate purta dincolo de design, încercând să dea tonul amenajării interioare, indiferent dacă este vorba de stil clasic sau de stil exclusivist. La doar un click distanță, un site nou apărut în România îți pune la dispoziție cele mai trendy piese de mobilier ce sunt premiate la târgurile de mobilă sau în competițiile de design. Majoritatea oamenilor care au deja o cultură vizuală, o cultură a cumpărăturilor, au și pretenții de colecții noi. Și e foarte interesant că aici colecțiile noi au prețuri la fel de bune ca și colecțiile de anii trecuți. Tocmai aici este surpriza extraordinară că poți să achiziționezi ceva care am văzut la un târg în toamnă sau la început de an cu prețurile de reduceri. Într-adevăr, acesta este avantajul cel mai mare, aș spune eu. Ai acces la ultimele colecții, la ultimele tendințe, la niște prețuri foarte bune. Nu trebuie să te deplasezi la un târg, să vezi care sunt noutățile. Ulterior, nu trebuie să mai mergi într-un magazin ca să-ți cumperi, într-un magazin offline, vorbesc, ca să-ți cumperi colecția respectivă. Efectiv, te duci online, dai un click, îți alegi produsele. Dacă ai nevoie de consiliere în materie de amenajare, oferim și astfel de servicii. Deci îți alegi produsele, le pui într-un coș, poți plăti la livrare foarte ușor, nu trebuie să plătești nimic în avans. Iar dacă totuși produsele nu sunt la nivelul așteptărilor, le poți returna fără niciun fel de probleme. Din experiența ta de om de achiziții, este benefic pentru cei care iubesc a-și decora casa sau a-și decora spațiul în care trăiesc? Este benefic să poți să faci o cumpărătură de acest gen comparativ cu anii trecuți? Acum, hai să spunem, peste 5 ani în urmă, când oamenii care aveau pretenții plecau cu un designer personal la târg. Târgurile sunt în capitale, sunt ori la Paris, ori la Milano, oricum în orașe mari, unde totul costă mult, mai ales în perioada târgului, deci ajungeai să plătești uneori aproape de 2 ori un produs pe care ți-l doreai. De brand, vorbim aici de colecții. Da, și să nu uităm exclusive. că achiziția se făcea la un preț de catalog. Exact. Ori aici produsul îl ai la jumătate de preț și nu mai ai nici cheltuielile suplimentare despre care tu vorbeai. Evident că este benefic să achiziționezi un astfel de produs. De altfel, principalul produs pe care încercăm să-l livrăm, dacă aș putea spune așa, este încrederea. Pentru că, având încredere, poți să-ți proiectezi și următoarele lucruri pe care ți le dorești și cred că acum, după ce am avut, hai să spunem, 10-15 ani în care am cheltuit fără niciun fel de cultură a shoppingului, că uneori stai să te gândești că îți umpli viața, îți umpli casa de lucruri absolut inutile, care nu se potrivesc unele cu celelalte, lumea aceasta virtuală ne deschide posibilitatea de a face combinațiile în mod gratuit și fără atât deranj și fără atât de multe riscuri. Iată ce am descoperit și eu pe propria mea, hai să spun, investiție de timp și încredere înainte de toate astea și sunt fericită că realizez că pot recomanda și în acest fel atât de simplu. Înainte era extraordinar de greu să beneficiezi de o consultanță de calitate și chiar să aduci în viața ta un lucru de care să nu-ți pară apoi rău. Nu rămâne decât să-i sfătuim pe cei care doresc să se bucure de toate aceste beneficii, să intre în clubul nostru privat.
unde vor afla toate răspunsurile la întrebările pe care le au, inclusiv în materie de sfaturi de amenajare, accesorii pentru bucătărie, cadouri care cu siguranță satisfac și cele mai exigente gusturi. Clubul privat de shopping online este mereu în căutarea de produse exclusiviste prin specialiștii săi, scutindu-și membrii de costuri adiționale sau de intermediari, de vizite în showroom-uri extravagante sau de depozitare la distanțe mari.